Deschide ușa, creștine, deschide ușa, creștine, că venim și noi la tine, la mulți ani cu bine. Noi la Viflaim am fost, noi la Viflaim am fost, unde s-a născut Hristos, la mulți ani cu bine. Și-am văzut și piasa mamă, și-am văzut și piasa mamă, pe care Maria o cheamă, la mulți ani cu bine. Cum umbla din casă în casă, cum umbla din casă în casă, ca pe fiul său să nască, la mulți ani cu bine. Umbla-n jos și umbla-n sus, umbla-n jos și umbla-n sus, ca să-l nască. Sculați-vă, gazde mari, în seara de Crăciun. Sculați voi, români îmbrați, în seara de Crăciun. Că vă vin colindători în seara de Crăciun. Noaptea pe la cântători în seara de Crăciun. Colindăm, colindăm iarna, pe la uși, pe la ferești. Colindăm, colindăm iarna, cu colinde românești. Drumul greu și-am obosit în seara de Crăciun, dar departe am zănit în seara de Crăciun. Colindăm iarna, pe la uși, pe la ferești. Colindăm, colindăm iarna, cu colinde românești. Colindăm iarna, pe la uși, pe la ferești. Colindăm, colindăm iarna, cu colinde românești. Foarte frumos! Înserate, Fecioara Maria, în Viflaim cetate, călătorim venea. Fiind obosită, în oraș intra, în Viflaimul mare, unde ea nu primea. Atunci Fecioara Sfântă din oraș ieși, trecând printr-o coiată, lăcașul și-l găsi. Pe paie îngrădite, pe pânul cel scos, aici Fecioara Sfântă, născuse pe Hristos. Fiul încetea plânge, Maică sa mângâia, o nu plânge, Iisuse, că-și nu cunoști lumea.
Lumina lor frumoasă răsună până în zori. La creștine deschide ușa creștine, că venim și noi la tine, la mulți ani cu bine. Noi la Vitlaim am fost, noi la Vitlaim am fost, unde s-a născut Hristos, la mulți ani cu bine. Și-am văzut și fața mamă, și-am văzut și fața mamă, pe care Maria o cheamă, la mulți ani cu bine. Cum umbla din casă în casă, cum umbla din casă în casă, ca tot fiul său să nască, la mulți ani cu bine. Umbla-n sus și umbla-n jos, umbla-n sus și umbla-n jos, ca să nască pe Hristos, la mulți ani cu bine. Îngerii din cer coboară, îngerii din cer coboară, staulul de înconjoară, la mulți ani cu bine. Îngerii cu flori în mână, îngerii cu flori în mână, împletesc mândră cunună, la mulți ani cu bine. Pe cunună-i scris frumos, pe cunună-i scris frumos, astăzi s-a născut Hristos, la mulți ani cu bine. Pe cunună-i scris așa, pe cunună-i scris așa, că s-a născut Mesia, la mulți ani cu bine. Care cu puterea sa, care cu puterea sa, va împărăți lumea, la mulți ani cu bine. Cine urmează? Aici vă rog. Și la noi, domnișoară. Afară merge liniștit și în casa de pământ, iar noi pe lângă mama stând de mâncărar într-un. Mulțumesc. A spus Iar noi pe lângă mama stând de mâncărar într-un. În casă patul e făcut, dar cine să se culce? Când mama spune de Iisus, clasele ce duce. Când mama spune de Iisus, clasele ce duce. Când s-a născut Iisus în ieselea-i săracă, iar voi peste el sunt iar voi peste el sunt și-a mai gândit la el apoi păstorii de la stână și îngerii cântau în
Aseară pe înserate Fecioara Maria, în Viflaim cetate călătorind venea, și fiind obosită în oraș intra, în Viflaimul mare nimeni nu primea. Atunci Fecioara Sfântă din oraș ieși, pe câmp într-o poiată lăcașul și-l găsi. Pe paie întrădite, pe fânul cel străhos, aici Fecioara Sfântă născuse pe Hristos. Fiul începe a plânge, Maică salvându-ia, o, nu plânge, Iisuse, că tu cunoști lumea, că lumea asta mare prin tine s-a născut, prin tine și prin Tatăl, prin Dumnezeu cel Sfânt. La fiecare casă se aud colindători, colinda lor frumoasă răsună până în zori. A fost extraordinar de frumos acest program de colind, tânăra a cântat extraordinar de bine. Îi mulțumim tuturor care au fost aici prezenți cu noi și ne-au împărțit daruri. De asemenea, transmit doamnei Simona mulțumirile noastre, toată simpatia și toate gândurile bune și afecțiunea noastră față de ea. Ne pare rău că n-a venit și ea câteva momente alături de noi. Noi am așteptat cu foarte multă plăcere. Dar le mulțumim celorlalți care sunt prezenți în seara asta cu noi, inclusiv dumneavoastră, bucătarilor care s-au străduit din tot sufletul să ne facă astăzi gustări și mâncăruri delicioase, inclusiv cozonac. Am văzut cu ochii mei când l-au făcut și miroase chiar a cozonac. În orice caz, sunt foarte emoționată și cred că se simte și ne simțim foarte bine. Asta este un bruiaj care nu era de așteptat. În numele nostru îi transmitem doamna Simona și tuturor celorlalți stima noastră și afecțiunea deosebită încă o dată și mulțumim pentru ceea ce a făcut pentru noi în seara asta. Un Crăciun fericit la toată lumea, vă doresc. Sărbători fericite! Transmitem doamnei Simona că-i mulțumim foarte mult și pentru pom, și pentru Crătoș Crăciun, și pentru masa de Crăciun, și pentru tot ce a organizat afară, să oprește lumea să vadă ce se întâmplă. Da, exact. Asta este un lucru minunat, într-adevăr. Aseară am văzut o mașină oprindu-se și uitându-se cu mirare ce poate fi aici. S-au dat jos și au văzut că scrie sanatorul de nevroze Predeal. Este un lucru minunat. Și vă rog să puneți cât mai des aceste imagini pe Facebook, ca să vadă lumea că este un sanatoriu extraordinar și că le putem să nască pe Hristos, la mulți ani cu bine. Tot umblând găsi apoi, tot umblând găsi apoi, un staul mândru de oi, la mulți ani cu bine. Îngerii din cer coboară, îngerii din cer coboară, staul de el înconjoară, la mulți ani cu bine. Îngerii cu flori în mână,
îngerii cu flori în mână împletesc mândră cu lună, la mulți ani cu bine. Pe cunună-i scris frumos, pe cunună-i scris frumos, astăzi s-a născut Hristos, la mulți ani cu bine. Pe cunună-i scris așa, pe cunună-i scris așa, că s-a născut Mesia, la mulți ani cu bine. Care cu puterea sa, care cu puterea sa,